Poezia, eu nu strivesc corola de minune a lumii, deschide volumul de debut Blagian, Poemele Luminii, apărut în 1919. Macrotema poeziei este relația creator-creație-univers, dublată de tema cunoașterii. Titlul reprezintă un enunț propozițional care anticipează tema și sugerează tipul de cunoaștere pentru care optează poetul, cunoașterea poetică. Antitetic, se evidențiază un alt tip de cunoaștere, cunoașterea rațională. Metaforic, lumea este privită ca o uriașă corolă alcătuită din mistere. Privită mai atent, metafora corolei de floare reliefează mai multe semnificații: perfecțiune, ordine cosmică, frumusețe imaculată și armonie. Profa: perfecțiune, ordine cosmică, frumusețe imaculată și armonie. Titlul poeziei esențializează ideile filozofice ale textului. Lumea înconjurătoare este plină de taine, omul trăind în orizontul misterului. Aceste taine nu pot și nu se cuvine a fi cunoscute. Apropiindu-se de mistere, poetul le amplifică, păstrând astfel neatinsă perfecțiunea lumii creată de Dumnezeu. Prin repetarea titlului în primul vers al poeziei, se întărește mărturisirea de credință a eului liric. Încadrare în gen și specie. Poezia Eu nu strivesc corola de minune a lumii este o ars poetica, întrucât autorul își exprimă într-o manieră artistică concepția despre rolul creație și menirea poetului, aceea de a adânci misterele universului, păstrând esența sacră a lumii. Poetul păstrează esența sacră a lumii. Lirismul este unul subiectiv. Structural, poezia este o strofă polimorfă, alcătuită din 20 de versuri. Compozițional, distingem 3 secvențe lirice. Prima secvență corespunde primelor 5 versuri și surprinde atitudinea poetului față de misterele universului. A doua secvență corespunde următoarelor 13 versuri și dezvoltă antiteza cunoaștere rațională, cunoaștere paradisiacă. Cunoaștere rațională, cunoaștere poetică. A treia secvență cuprinde ultimele 2 versuri care au o valoare de concluzie. Poezia reprezintă o confesiune a eului liric prin care își exprimă atitudinea față de tainele universului. În prima secvență a textului, poetul își exprimă opțiunea fermă, nu pentru cunoașterea rațională, ci pentru cunoașterea poetică. Corola de minune a lumii este explicată prin metaforele flori, ochi, buze și morminte. Corola de minune a lumii este explicitată prin metaforele flori, ochi, buze și morminte. Metafore revelatorii ce reprezintă concretizarea misterului lumii. Florile pot semnifica frumusețe, viață, diversitate vegetală sau cunoașterea senzorială. Ochii pot sugera relația eului cu lumea sau cunoașterea contemplativă. Contemplezi cu ochii. Buzele pot semnifica rostirea sau cunoașterea prin logos, ori cunoașterea prin eros. Moartea poate sugera finalul existenței umane sau cunoașterea prin asumarea tradiției. Cea de-a doua secvență se construiește pe antiteza lumina mea, lumina altora, evidențiindu-se astfel cele 2 tipuri de cunoaștere: cunoașterea poetică, lumina mea, și cunoașterea rațională, lumina altora. Poetul contemplă lumea misterelor fără să o descifreze, fapt care face tainele și mai adânci. Această cunoaștere aparține poeților, iar Blaga o numește cunoaștere luciferică sau cunoaștere poetică. Omul trebuie să fie un creator. De aceea renunț bucuros la cunoașterea absolutului. Eu nu.
Cunoașterea rece, rațională și precisă, pe care Blaga o numește cunoaștere paradisiacă, aparține oamenilor de știință, adică celor care lucrează cu mintea. Ei ucid prin cercetare tainele ascunse ale lumii. Lumina devine metafora cunoașterii. Primul element al genezei îl ajută pe stihuitor să contempleze lumea. Ideile poetice ale lui Blaga au la bază sistemul său filozofic. Poetul afirmă că, prin cunoașterea poetică, misterele lumii sunt potențate și nu revelate. Metaforele, nepătrunsul ascuns, adâncimi de întuneric sau întunecata zare, substituie metafora inițială a poeziei, corola de minunea lumii. Tudor Vianu observă că, pentru ilustrarea unei idei abstracte de natură filozofică, Blaga recurge la o comparație cu un element din lumea concretă. Astfel, cunoașterea poetică este sugerată prin comparație cu astrul selenar. Analogia lumina mea, lumina lumii, evidențiază faptul că opera poetică reprezintă o modalitate de iluminare. Ultima secvență reprezintă o concluzie, cunoașterea poetică fiind asociată cu iubirea. În poezia lui Blaga, iubirea presupune afectivitate și cunoaștere. Elemente moderniste, limbaj metaforic, subiectivism, expresionism, ipostaza de centru mundi a eului liric, tehnica ingambamentului, adică versurile încep cu literă mică.